Recitesc pasiv, considerându-le o inspirație sau o eliberare, frazele simple în care Cairo vorbește cât se poate de natural despre dimensiunile modeste ale satului său, cu tot ce decurge din asta. De aici, spune el, fiindcă satul său era mic de tot, puteam observa mult mai bine universul decât din interiorul unui oraș. Iată de ce satul e mai mare decât orașul, fiindcă eu am măsura capacității mele de a vedea și nu măsura înălțimii mele. Asemenea fraze, ce par să-și facă apariția fără să lase impresia că cineva a vrut să le spună, mă spală de toată metafizica pe care eu o adaug în mod spontan vieții. După ce le-am citit, mă îndrept spre fereastra ce dă spre o stradă strâmtă. Privesc cerul vast împodobit cu numeroasele lui stele și mă simt eliberat, purtat de o splendoare înaripată în vibrațiile căreia îmi simt fremătând tot corpul. Am măsura capacității mele de a vedea. De fiecare dată când mă gândesc la această frază cu întreaga atenția nervilor mei, mi se pare din ce în ce mai mult că ea e destinată să reconstruiască astral universul. Am măsura capacității mele de a vedea. Ce nelimitată putere mentală pleacă din puțul emoțiilor noastre profunde până la cele mai îndepărtate stele ce se reflectă în aceste puțuri și care, într-un anumit fel, chiar locuiesc în ele. Și astfel, conștient de faptul că știu cum să privesc, scrutez vasta metafizică obiectivă a tuturor cerurilor cu o siguranță care îmi dă ghes să mor cântând. Am măsura capacității mele de a vedea. Iar vagul clar de lună, care e al meu cu totul, începe să inunde cu lumina lui indecisă albastrul aproape negru al orizontului. Îmi vine să-mi ridic brațele și să răcnesc fraze de o sălbăticie necunoscută, să împroșc cu tot felul de cuvinte misterele înălțimilor, să le impun marilor spații ale materiei vide o nouă și amplă personalitate. Dar îmi vin în fire și mă liniștesc. Am măsura capacității mele de a vedea. Fraza devine întreg sufletul meu. Îmi reazem de ea toate emoțiile pe care le simt, iar peste mine începe să coboare pe dinăuntru, așa cum peste oraș coboară pe din afară, pacea indescifrabilă a unui clar de lună, cu străluciri metalice care încep să se extindă pe măsură ce se întunecă.